Acesta este videoclipul numărul 11 al cursului de încadrare conservatoare realizat de Rinaldin. Cursul, alcătuit din 14 videoclipuri, a fost coordonat și prezentat de Mal Reynolds, care este o autoritate recunoscută în acest domeniu. I now wish to talk about spaces. Vorbim despre separatori. Există pe piață multe tipuri de separatori, dar eu prefer să-mi pregătesc singur pe ai mei. Avantajul constă în faptul că pot folosi resturile de carton utilizate pentru passepartout și că separatorul are exact aceeași culoare ca passepartout-ul. Este important să existe un spațiu între imprimarea înrămată și sticlă din 3 motive. Primul, uniformizarea temperaturii și umidității imprimării. Al doilea, prevenirea formării mucegaiului. Al treilea, reducerea riscului ca imaginea imprimării să se transfere pe sticlă. Acum vreau să pregătesc separatoarele pentru această înrămare. În acest caz, lățimea separatorului ar trebui să fie de 15 mm. Iau o bucată de carton de același tip folosit pentru passepartout și o altă bucată de polistiren expandat de 3 mm grosime. Unesc cele două piese cu bandă dublu adezivă. Marchez semnele pentru lățimea celor 4 separatoare, adică 15 mm. Cu un cutter tai fâșiile. Marchez semnul tăieturii și apoi tai separatorul. Alternativ, separatorul ar putea fi tăiat la 45 de grade cu ghilotina. Acum aplic o bandă dublu adezivă pe spatele separatorului. Îl introduc în ramă și îl apăs pentru a-l face să adere mai bine. Deși încadrarea conservatoare nu permite utilizarea benzilor autoadezive, în acest caz putem folosi deoarece suntem destul de departe de imprimare. După ce am introdus toți separatorii, pot introduce tabloul în ramă. Puteți vedea cum combinația de passepartout și separator de aceeași culoare rezultă estetic plăcut. În încadrare conservatoare, uneori suntem îngrijorați de eventualele elemente gazoase care ar putea ieși din lemnul ramei. În aceste cazuri, soluția constă în sigilarea ramei. Să vedem cum. Pentru această operațiune folosesc o bandă specială numită Frame Sealing Tape, produsă de Lineco. Tai banda la dimensiunea dorită. Îndepărtez hârtia de protecție. Banda este compusă dintr-o fâșie de aluminiu. Acum aplic fâșia pe adâncimea ramei. De fapt, fâșia este autoadezivă. Aluminiul servește pentru a bloca ieșirea elementelor gazoase din lemnul ramei. Banda de aluminiu a fost aplicată pe toate cele 4 laturi și acum pot aplica tabloul în ramă. Găsiți toate produsele pentru încadrarea conservatoare pe site-ul rinaldin.ro.